Ia, la voi poate așa mini tractor să fac? Nu poate, de ce? Că nici nu-l aveți, ia că e de ce. De asta ar vrea să vă spun, așa preț mic la acest mini tractor n-ați găsesc nicăieri în Republica Moldova decât la muncitor pe medie. E corect, domnul? E corect? E corect. Nu, e corect. 29.500 de lei. Moldovenești, nu românești, cam așa spuneți. Și milioane acolo când iau apartament. Nu, moldovenești, fiți atenți. 15 cai pe diesel cu 2 transmisii. Prin reductor, aceea din spate să învârtești cu ajutorul la cardan. 3 viteze în față, 4x4 cu garanție și posibilitatea de a fi procurat în rate la 0%. Doritori, nu că doritori, dar mulți trebuie să procurați, ca mulți primăvară trebuie de prelucrat pământ. Ne telefonați, trebuie să fiți în magazin, îl testăm și poftim, îl ridicați.